De compania Octagon am aflat de 3 ani, în urma unei experiențe mai neplăcute cu o companie care ne-a deservit anterior, ne-a prestat servicii de contabilitate și consultanță în afaceri. Și în acel moment am zis că următoarea companie trebuie să fie una sigură și am făcut o selecție din 3 companii. Și după convorbirile cu fondatorii acestor companii, Dumitru mi-a inspirat cea mai mare încredere. Necesitatea era una singură, să nu mai fiu eu contabil în companie, pentru că în urma experienței de care spuneam anterior, mai neplăcute cu compania care ne-a ajutat în prestarea serviciilor de contabilitate, am avut destul de multe probleme de dezgropat ulterior. Trebuia să fie una singură și cu maximă încredere pe viitor. Cel mai înalt nivel. Exact, concis, la timp, fără nicio întrebare. Parteneriate durabile cu oameni de încredere și companii de încredere. Dar tot oamenii stau în spatele acestor companii.